Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi fac o citire, fac o emisiune despre vibrația numărului 8, dar și despre eclipsa aceasta de soare care se petrece în Berbec. Îmi pare tare rău că nu am apucat să postez aseară, însă această eclipsă va avea efect pentru următoarele 6 luni, dacă nu, chiar mai bine de atât. Vă rog tare mult de aici să luați doar mesajele cu care rezonați voi cu adevărat și ce nu să lăsați deoparte. Voi dezvălui niște informații care s-ar putea unora dintre voi să vă zguduie nivelul de conștiință sau chiar viețile. Asta nu înseamnă că ceea ce transmit eu aici nu este parte din adevăr sau că voi nu aveți dreptate. Voi sunteți liberi să vă luați fix informațiile cu care rezonați sau pe cele pe care le puteți duce, pe care le puteți procesa în acest moment prezent, însă indicat este să cercetați pe cont propriu, cel mai bine. Să ascultați poate ce am eu de spus sau ce are de spus altcineva sau să nu ascultați de nimeni și de nimic, ci să căutați voi singuri informațiile pentru care sunteți pregătiți să faceți un pas înainte sau pe care sunteți pregătiți să le integrați. Vă mulțumesc tuturor celor care sunteți abonați, dacă ați rămas aici, știind că s-ar putea ca lumea voastră să se zguduie puțin astăzi. Vă mulțumesc pentru sprijin și pentru suport, iar celor care sunteți noi, dacă veți găsi potrivite mesajele de aici, vă invit să vă abonați, să apăsați butonul de like pentru a mai vedea și alte emisiuni în viitor, pentru a fi notificați. Așadar, nu voi face neapărat o citire de tarot așa cum v-am obișnuit până acum, ci astăzi va fi o discuție mai liberă, pentru care voi încerca să fiu cât se poate de explicită și de coerentă, astfel încât informația să ajungă la voi cât mai simplu, dar cât mai clar. Vorbim despre eclipsa de soare din Berbec, despre această euforie, nebunie, isterie care s-a creat în jurul acestui eveniment și, pe de o parte, este de înțeles, pentru că are o semnificație profundă. Însă, ca tot ceea ce se transmite în zilele noastre, are și un sens de a manipula. Începem întâi cu explicația numărului 8. În Lenormand avem sicriul. Casa 8-a din astrologie este cea a Scorpionului. Moarte și renaștere. Această casă în astrologie ne vorbește despre propriul nostru subconștient. Lucrurile pe care le-am îngropat atât de adânc, care ne dor atât de tare, încât nu mai vrem să revizităm acele trăiri, acele traume, pentru că dor, pentru că ne copleșesc, la nivel emoțional mai ales. În tarot avem puterea. Puterea care este o carte a leului, care vorbește despre copilul interior, despre copilăria noastră, despre iubire, despre creativitate, despre forță, dar și despre abilitatea noastră de a străluci, de a avea încredere în noi înșine, de a fi generoși, înțelegători unul cu celălalt. Puterea în tarot ne arată practic capacitatea noastră de a ne ridica dincolo de instinctul nostru primar, de a ne face frumoși din bestie. Pentru noi în România, această eclipsă se va produce în jurul orei 21-21. Sub arcana 21 avem lumea, o încheiere, o desăvârșire. Este vremea să lăsăm în urmă un capitol din trecutul nostru. Pentru că avem experiență, l-am înțeles, sau pentru că atât s-a putut face și trebuie să mergem mai departe. Această eclipsă are ascendentul în Scorpion și vine cu moartea vechiului program, a vechii vieți, a versiunii tale anterioare, pentru ca tu să poți renaște acum, pentru o lume mai bună, din care toți facem parte și la care toți trebuie să contribuim. Un singur om nu va salva pe nimeni. S-au vehiculat foarte multe informații pe internet în legătură cu această eclipsă. Ba că este apocalipsa. Apocalipsa înseamnă a dezvălui ceva. Lucruri dezvăluite, revelații. Ba că este sfârșitul lumii. Ba că este o profeție legată de Biblie. S-au mai făcut asocieri cu povestea profetului Ionah sau Jonah, cum vreți să-i spuneți, care a fost în Ninivet, unde locuitorii erau violenți și Dumnezeu l-a trimis acolo. A fost înghițit de un pește mare, de o balenă mare, unde a stat 3 zile, deci a avut 3 zile de întuneric.
și apoi a fost lăsat pe mal când Dumnezeu a ordonat acestui pește să îl lase acolo, pe țărm. Această eclipsă în America, tocmai de aceea s-a corelat cu povestea biblică a profetului, va trece prin orașele Nenevet, Ionah și Rapture. De aici a venit și asocierea cu marele eveniment ruptura sau Rapture, că se separă pământul, că intrăm în nu știu ce dimensiune și toate aceste, din punctul meu de vedere, bazaconii și utopii, pentru că lumea și-a pierdut discernământul total și nu este vina noastră, este vina acestui sicriu care deține informațiile, dar noi am îngropat aici informațiile foarte adânc și refuzăm schimbarea, refuzăm să ne amintim pentru că durerea este foarte mare, trauma la nivel colectiv este foarte puternică. Acum, tot în Biblie ni se spune că trăim sub un dom, sub un firmament. În Geneză, parcă, dacă nu mă înșel, căutați voi și veți găsi cu adevărat exact, cu exactitate unde, se spune că s-au separat apele de sus de cele de jos printr-un firmament și că trăim sub un dom, sub o cupolă. Cupolă pe care o puteți vedea în filmul Jocurile Foamei. Jocurile Foamei, unde erau 12 cartiere. În primul, evident, că stăteau cei bogați, elita lumii, și în celelalte oamenii de rând, muritorii de rând. Însă, în acest film mai exista și un al 13-lea cartier, care era al rebelilor, care au făcut niște lucruri pe acolo. Deci avem simbolistică, în esență. 12, care sunt cele 12 semne ale zodiacului, 12 apostoli plus Iisus 1-13 și așa mai departe. Numărul 13, care este arcana moartea, transformarea, dar care vorbește despre o transformare puternică la nivel de sine și la o regenerare, la capacitatea noastră de a integra și de a ne reaminti, de a renaște. În fața morții toți suntem egali. Acum, această eclipsă practic nouă ne spune, sau acesta este nivelul meu de înțelegere, este prin perspectiva mea, această emisiune evident că are un sens educativ, fiind o platformă de divertisment, nu mă aștept ca cineva să o ia neapărat în serios, însă poate ceva de aici vă ajută pe voi să vă deslușiți anumite idei sau misterul din viețile voastre acum. Noi la bază suntem energie, pentru că acel dom de deasupra, acel firmament, este un câmp de energie, o rețea de informații și de coduri pe care toți o hrănim și o alimentăm și la care toți suntem conectați, fie că ne dăm seama, fie că nu. Mentalul colectiv este un egregor, o formațiune, da, care conține la nivel energetic toate gândurile noastre, toate trăirile noastre, care ne influențează, de unde ne luăm ideile, dar și unde plasăm noi intenții, idei și așa mai departe. Noi suntem practic interconectați. Lumea în sine, lumea în care trăim noi, este toată energie. Energia aici, în planul fizic, este condensată la nivel subatomic în materie. Masa la care noi ne așezăm să cinăm este energie, doar că este condensată și în frecvența planetară capătă formă. Așa cum capătă formă și viața noastră și casa în care trăim, dar prin gândurile noastre. Realitatea este creată de mintea noastră, prin creierul nostru, prin sistemul nostru nervos, dar și prin emoțiile noastre. Noi, de mici, suntem învățați cine suntem, ce trebuie să facem în această viață și căpătăm o identitate. Ne este alocată o identitate. Identitate care nu este tot una cu cea originală, cu cea naturală. Mai ales, ținând cont și de faptul că încă din pântecul mamei noi preluăm transgenerațional toate programele strămoșilor noștri. Programe înseamnă părerile lor despre viață până atunci, credințe limitative, pentru că așa au fost vremurile de atunci. Ne naștem cu o moștenire genetică, dar și cu o moștenire energetică și apoi învățăm să fim
cine suntem învățați că trebuie să fim. Însă nu suntem cu adevărat noi, pentru că din specie în specie sau din generație în generație se perpetuează o informație falsă plasată în conștiința oamenilor, în mentalul colectiv, niște forțe care au un interes aparte pentru ca noi să nu ne reamintim cine suntem cu adevărat. Pentru că tot ceea ce ne înconjoară este energie și noi suntem energie și la bază Dumnezeu, cum îl numim noi, este tot energie. Noi suntem bucățele, da? Fractal se numește în literatura de specialitate termenul acesta, din conștiința supremă. Noi suntem inteligență. Mintea noastră este inteligență. Tocmai de aceea avem și inteligența artificială. Noi suntem inteligență originală. Și prin această inteligență originală noi putem să ne creăm viețile, doar că nu ne dăm seama de aceste lucruri. Creierul este sistemul de operare și prin gândurile noastre, care sunt mintea, noi introducem în creierul nostru convingerile noastre, creier care va transmite prin sistemul nervos informații în tot corpul nostru și prin ceea ce simțim, pentru că emoțiile sunt energie în mișcare, noi vom materializa lumea în care trăim, adică realitatea. Vom trăi experiențele, vom întâlni oamenii pe care îi vom atrage în viețile noastre în funcție de vibrație. De ce? Pentru că gândurile noastre sunt vibrație, sunt informație, sunt sunet și sunetul s-a dovedit științific că modelează materia. Sunt pe internet clipuri despre cum la o anumită vibrație se aranjează în diferite tipare nisipul sau apa. Sunt lucruri dovedite, le puteți căuta singuri pentru a le putea înțelege mai bine. Așadar, ce legătură au toate acestea cu religia și cu Dumnezeu și cu eclipsa? Păi, în primul și în primul rând, dacă ne uităm etimologic la cuvântul minte sau ne uităm la el pur și simplu, găsim verbul a minți sau a aminti. Minte, cineva mă minte. Limba pe care eu o vorbesc a fost și ea alterată de-a lungul timpului, dar este mai apropiată de limba originală a oamenilor, a strămoșilor noștri de demult, care eram de fapt tot noi, cu alt nume și cu alt prenume. Acum, noi trăim într-o iluzie, ne spune hinduismul. Ce înseamnă această iluzie? Iluzia separării și iluzia salvatorului. Ne rugăm la Dumnezeu, ne rugăm și avem așteptarea ca cineva să vină să ne ajute. Și această credință a noastră ne creează o iluzie, pentru că nu vine nimeni niciodată să ne ajute și nici să ne salveze. Și nu a venit nimeni niciodată să o facă. Tatăl nu poate naște, niciodată bărbatul nu a născut. Mama naște. Tatăl, dacă vorbim despre tatăl, spunem el vine. El, Iahve. Mama este magnetic. El este electric. Nu sunt lucrurile dezvăluite corect. Am fost mințiți. Ăsta este adevărul. Tot ceea ce știm noi despre lumea în care trăim este o minciună. Și asta ne spune și Biblia. Lai, o mare minciună, venită încă de la turnul lui Babel încoace, de la babilonieni, de când noi nu ne-am mai putut înțelege între noi și de când limbile ne-au fost amestecate. Asta este informația din scrierile vechi, că limbile noastre au fost amestecate pentru că s-a supărat Dumnezeu pe noi și n-a mai vrut să ne înțelegem între noi. Dumnezeu nu poate să se supere pe nimeni, pentru că Dumnezeul din Biblie nu este și cel real. Energia supremă, conștiința supremă, inteligența supremă nu este tot una cu personajul din Biblie care ne bate și ne rupe oasele când noi greșim. Noi greșim pentru că am uitat cine suntem, noi greșim pentru că trăim într-o lume a polarității, o lume care are și bine și rău, are și alb și negru. Noi greșim pentru că în acest câmp energoinformațional sunt erori și pentru că nu mai știm.
cum să trăim în armonie. Noi suntem una cu creația supremă și toate aceste lucruri vor începe să iasă la suprafață de acum înainte. Berbecul este a fi. Cine suntem noi cu adevărat? Și în acest moment avem acolo o aliniere între Mercur în perioada de retrogradare, așa cum am spus, care își taie conexiunea cu mentalul colectiv și cu spiritul de turmă și ne oferă o șansă să ne reamintim cine suntem. Poate nu azi, poate nu mâine, dar în curând. Doar dacă noi vrem asta și necesită un act de curaj, berbecul. Este în conjuncție cu soarele, cu luna, yin-yang, masculinul și femininul, cu Chiron, eternul rănit, de generații și de generații încoace. Noi trăim în chin și în durere. Cu Venus, care este zeița frumuseții, care este cea care guvernează Taurul și Taurul este semnul corpului fizic, dar și al banilor lichizi, dar și al confortului și al proprietăților noastre, al abundenței, lucrurilor pe care noi punem preț și valoare. Și ne arată, practic, toată această aliniere, cum noi acum putem ieși din această traumă colectivă, dar cel mai important lucru din toată povestea asta este să decidem. Nici nu contează ce am spus anterior. Puteți concluziona așa, această eclipsă este despre decizia mea. De a-mi reaminti cine sunt, de a afla cine sunt eu cu adevărat. Este o decizie. Și în momentul în care decid, intenția mea poate fi materializată. Pentru că despre asta se vorbește pe internet cu separarea lumilor și noul pământ. Nu va exista nicio copie, nicio clonă a pământului. Nu plecăm nicăieri pe lună, nici înapoi, că n-avem cum. Deci nu se întâmplă lucrurile așa cum se manipulează informația pe internet. Informația este manipulată de un grup de oameni și în acest moment invoc puterea mea de creator pentru ca algoritmul să lucreze în favoarea mea și acest clip să ajungă la voi. Și îi interzic să îmi ia puterea cuvântului în acest moment, astfel încât acest clip să se răspândească atât cât trebuie și să ajungă la toți cei care au nevoie de informație și nimic mai mult. Să ne întoarcem la cine are interes. Un grup de oameni care au picat foarte tare în conștiință și care sunt descendenți ai celor care cândva s-au ocupat de lucruri necurate și necinstite, să spunem așa. Fie că vorbim despre preoții din Atlantida, despre preoții din Egipt, despre războinicii din Sumer, despre Nimrod și așa mai departe. Ei trăiesc în culte și în ocult și au ținut informația, pe de o parte pentru că noi nu o putem integra și nu o putem procesa, pe de altă parte pentru că ne-am dat acordul pentru aceste lucruri sau pentru că așa au vrut. În tot cazul, informația începe să iasă la suprafață. Dar, dincolo de toate acestea, pentru că totul a degenerat atât de tare atunci când noi am avut această traumă, pentru a ne recâștiga starea de bliss, de beatitudine interioară, oamenii au început să apeleze la fel și fel de lucruri și de artificii și s-a denaturat foarte tare calitatea noastră de a fi om. Asta a însemnat, de fapt, căderea în conștiință. Acest grup de oameni a făcut diverse lucruri urâte, să le spunem așa, ca să mă înțelegeți de-a lungul timpului, și au legătură cu religiile, pentru că religiile sunt la bază un mecanism de suprimare a puterii omului și nu sunt aliniate la creația originală și la credința pură, la sufletul omului. Religiile nu lucrează pentru sufletul omului, ci împotriva lor. Noi când ne rugăm în exteriorul nostru ne dăm puterea. Iisus spunea în Biblie că pe Tatăl îl găsim în camera noastră, dar nu se referea la camera fizică, la bordei. Se referea la inima noastră. Acolo îl găsim pe Dumnezeu, dar care Dumnezeu din Biblie nu este energia omniscientă adevărată. Este doar o copie
tristă și manipulatoare care a ținut umanitatea subjugată secole și secole la rând. Din nou, nu trebuie să mă credeți, trebuie doar să cercetați. Iisus, care se numea Iesua și a fost un om ca și noi, dar care a avut capacitatea să treacă dincolo de mentalul colectiv, să înțeleagă lucrurile așa cum au funcționat ele și să transmită lumii mai departe ceea ce și astăzi alți oameni fac, transmit. Iisus nu se întoarce pe pământ așa cum vuiește internetul acum. În Biblie informația este despre Hristos, care înseamnă cu totul și cu totul altceva. Înseamnă conștiință, conștiința originală, conștiința înaltă de la care noi am căzut în frecvență și am ajuns, precum exprimă cartea Puterea acum din tarot, să nu mai fim în conștiință înaltă, în grație, beatitudine și iubire, ci să fim în instinct primar și în mecanisme de supraviețuire. De aceea lumea care ne înconjoară sau tot ce vedeți voi în zilele noastre a ajuns în această fază și în această etapă. Ruga înseamnă să-ți concentrezi atenția și gândurile către o singură direcție și în funcție de intenția ta, dacă aceasta este în acord cu legile universale, dacă tu, când te rogi, ești pe o frecvență a iubirii, a compasiunii, a empatiei, a curajului, materializezi, pentru că acela este egregorul la care tu te conectezi și poți materializa. Altminteri ne vom ruga seară de seară, dar noi a doua zi tot nu vom avea ce mânca și așa mai departe. Pentru că peste umanitate acum este instaurată frica și frica este o vibrație joasă. De aceea s-a și manipulat informația cu această eclipsă. Ea este în esență o lună nouă care ne ajută să ne depășim trauma la nivel de mental colectiv și o putem face fără dar și poate. Se mai spune și că în această zi pornește și cernul. Am toată convingerea că așa se întâmplă. Că vor testa astăzi acceleratorul de particule. Indiscutabil, mă doare capul de bubuie și de 4 ore am încercat să fac acest clip. De asemenea, dacă apare vreun cutremur sau mai știu eu ce minune și grozăvie, ăsta este harpul care creează efectele acestea. Sunt clipuri pe internet unde oamenii s-au trezit cu nori căzuți în curțile lor. Lumea nu mai este cum era acum 20 de ani, 30 de ani. Totul începe să iasă la suprafață. Este foarte complexă explicația din spate. Ar trebui să petrecem aici 3 zile și 3 nopți, însă, în esență, dacă voi luați de aici esențialul, veți putea găsi informațiile potrivite pentru voi acolo unde credeți voi că este de cuvință să le căutați. Ce să mai explic? Ce înseamnă mentalul colectiv? Păi putem să ne uităm la mentalul colectiv ca la o rețea neuronală generală la nivel de umanitate, unde 2 câte 3, câte 4, câte 5 noi oamenii formăm câte o sinapsă. Spre exemplu, egregorul blocului meu este o sinapsă, cartierul în care locuiești tu este o altă sinapsă și așa mai departe și este ca și când noi am fi un mare creier, dar suntem un creier bolnav, pentru că noi nu mai suntem și nu mai gândim ca înainte. Și toată această poveste pe care noi o vedem pe internet și toate informațiile care sunt acum sunt de fapt pentru ca noi să nu înțelegem că suntem creatori. Așa cum am spus, și Chiron era jumătate zeu, jumătate om, așa cum suntem și noi. Și când spun zeu, spun într-un limbaj pe care să îl poată înțelege și procesa toată lumea. Noi suntem clar mai mult decât imaginea noastră din oglindă și persoana din actul de identitate, mai mult decât numele și prenumele nostru. Asta spune eclipsa astăzi, că putem dezgropa morții, ne putem uita la această arcană și o putem asocia și cu judecata, că au spus că este și judecata de apoi azi mulți. Niște chestii din astea de te doare mintea. Ce înseamnă te doare mintea? Păi uite, ești mințit. Când spui te doare mintea, spui că te doare minciuna de fapt. Te doare minciuna, dar nu mai știi să ieși înapoi de aici, din adâncuri. Din adâncuri. Bun, ce voiam să vă mai spun? Că noi nu suntem zodia în care ne naștem,
acolo era soarele și vom avea tendința să îmbrăcăm, să îmbrățișăm arhetipul respectiv mai mult. Noi suntem om, nu berbec, nu taur, că alea sunt animale. Hai să vedem cu ce ne ajută eclipsa de astăzi. Să ne recâștigăm independența, adică să fim cine suntem cu adevărat, să ne amintim cine suntem cu adevărat, să gândim cu propriul nostru cap, să nu facem plecăciune, să nu punem genunchiul jos pentru nimeni și pentru nimic, să ne iubim pe noi înșine, dar și aproapele, să începem o viață nouă, dar aliniată la vibrație înaltă. Asta spune eclipsa de astăzi. Și în opoziție avem nodul sud în balanță. Generații întregi au făcut chestia asta. Noi să ne unim la nivel de generație, acum la nivel de mental colectiv, unul cu celălalt și să impunem respect. Binele să câștige. Este o zi despre alb și negru, este o zi prin care liberul nostru arbitru, care este suprimat prin religie, poate triumfa. Ce înseamnă un program? Înseamnă că execut fără să gândesc lucruri. Dacă mi s-a spus că verde-i frunza, eu cred că verde-i frunza. De ce? Pentru că am o asociere, așa am fost învățat, dar poate la verde se spune roșu. Și de fapt frunza e roșie. Dar eu îi spun verde, pentru că așa am învățat. Să chestionăm toate aceste lucruri, pentru că undeva este adevărul. Și din punctul meu de vedere, și mă poate contrazice oricine, până nu mă conving eu, tot nu o să cred, adevărul este în noi toți. Noi toți, la un loc, avem adevărul, nu pe bucățele, nu separat. Ce ne ajută eclipsa să facem? Să ne recăpătăm condiția fizică de altă dată. Păi condiția noastră fizică de altă dată era cristalină. Sunt convinsă că unii dintre voi știți despre Tartaria, despre civilizația de dinaintea noastră și despre ceilalți strămoși ai noștri, despre atlanți și lemurieni, al căror corp era diferit față de al nostru. Noi acum avem mult conținut de carbon, suntem micuți și pricăjiți, ei erau mai înalți, uriași, avem și Gulliver în țara piticilor. Arena, uite ce interesant, este performanța pe scenă, să jucăm rolul vieții noastre, să luptăm, dar nu într-o luptă, nu în sensul urât, ci să ne dorim să facem lucrurile, să schimbăm lucrurile. Poate voi veni, dacă voi găsi timp, voi veni și cu o altă explicație, mai profundă de atât. Strada. Strada are trotuar, linii drepte, dar și răscruci de drumuri. Să facem astăzi ce n-am făcut poate niciodată în viața asta. Să luăm o decizie importantă. De-aia nu funcționează nici relațiile noastre, pentru că s-a produs o separare prin psihoză, prin hipnoză între noi și creația originală. Noi trăim manipulați, hipnotizați, așa ca somnambulii, știți? Fereastra, uite, un portal de sticlă. Putem să ne gândim, pe lângă faptul că toate device-urile, uite așa, toate astea sunt portaluri, da? Sunt oglinzi, oglinzile sunt portaluri, da? Pe lângă toată chestia asta, prin oglinzi, prin imaginea noastră, pe vremuri oamenii nu aveau oglinzi ca să-și vadă chipul, se uitau în ochiul apei, da? Trebuie să ne înțelegem viața și prin perspectiva celuilalt, dar tot ceea ce se întâmplă în jurul nostru oglindește ce avem noi înăuntru. Pentru că am spus, subconștientul nostru este suma tuturor deciziilor noastre de până acum și dacă acolo este gunoi, pesimism, tristețe, durere, și în exteriorul nostru va fi la fel. Să ne uităm printr-o altă perspectivă la viața asta pe care o trăim acum. Deșertul, uite șarpele, cunoașterea. Să pornim în căutare, să ne dăm seama că nu este nimic de aici până aici, ci totul este în transformare. Uite ce interesant, o paralelă cu filmul Dune, care rulează acum pe ecrane, unde și acolo sunt simboluri. Șarpele este cunoașterea.
Ce mai avem aici? Regiune cu tornade, aer, natură. Ne-am îndepărtat de la natural. Ce ne ajută să facem eclipsa asta? Să ne curățăm mintea, să scoatem din mintea noastră, oricât de mult ar fi, programele astea vechi ale manipulării și să înțelegem în sufletul nostru că dacă vrem să fim bine și sănătoși, este important să descoperim adevărul. Altminteri, ne dăm puterea acolo unde ea este colectată și folosită în alte locuri și pentru alte scopuri. Locul de naștere. Sistemul de credințe și posibilități. Locul de naștere. Cine ești tu? De unde te-ai născut tu? De unde ai venit tu? Ce se naște din tine? De la naștere, ți s-a spus, de aici până aici poți, de aici până aici ești capabil. Poșta, rețeaua de comunicare. Noi comunicăm unii cu ceilalți și uite, ne transmitem unul celuilalt și gândurile și stările de bine, dar și stările mai puțin bune. Și plaja, soarele, vacanța. Soarele astăzi va face diferența. Soarele este și el la rândul ei tot un portal. Soarele, Son of God. Soarele care se zice că este Isus și cele 12 zodii, apostolii. Și expunerea. Despre asta va fi vorba astăzi. Despre faptul că se activează o expunere la nivel colectiv a lucrurilor pe care noi le-am experimentat de-a lungul timpului și de care nu am fost conștienți. Și acest an și vibrația 8 este despre expunere. Tot ce se întâmplă și pe la Casa Regală și tot. Căutați informații despre ce au făcut religiile pe vremuri, sacrificii umane, ritualuri de magie neagră, cu sânge și așa mai departe. Și aici avem 1 și 2, mama și tata. Intenția și facerea, să spunem. Și avem legătura și bolul de cristal. Ia uite, și avem și o constelație, practic și pământul, să vedem clar. Uite, avem ascendentul în Scorpion, așa cum am spus, și această eclipsă ne aduce nouă potențialul de a vedea clar ce contează cu adevărat, cine suntem, contractele și acordurile karmice pe care le avem, acordurile pe care noi le avem înainte de naștere, conexiunile pe care le avem făcute, cum putem să ne atragem tribul, cum suntem interconectați, care este familia noastră de suflete. În acest moment se decide prezentul, trecutul, dar și viitorul, pentru că toate sunt interconectate în funcție de prezentul nostru, prin trecut, prin acțiunile din trecut, în funcție de prezentul nostru se proiectează viitorul, deci totul este interconectat, nu este liniar. Și să mergem adânc în poveste. Aici avem peștii, balena, uite-l pe Iona, care a fost înghițit, da, de balenă în stomacul balenei unde era apă, și care spune că el s-a autoexaminat, uite, inconștientul, asta înseamnă, inconștientul colectiv despre care vorbea și Jung. Am cartea roșie a lui Jung aici. Și Jung a fost un inițiat, un învățat, apropo de inițiere, pe calculator, pe computer, știți sau nu știți, dacă nu știți vă spun eu, pentru fiecare folder pe care tu îl deschizi, deci fiecare capitol din viața ta, fiecare etapă, fiecare context, fiecare situație, se creează un fișier desktop ini. Desktop înseamnă pe masă, pe birou, da? Ce este la vederea ta. Dar acest desktop ini este un fișier ascuns care deține toate informațiile, toate drepturile, toate proprietățile acelui folder. Adică, ce vezi tu și subconștientul tău. Și ini acolo înseamnă că inițiez ce am eu aici ascuns. Și tu vezi ce-ți permit eu să vezi. Deci conștientul și subconștientul. Ei, se numește ini de la inițiere. Inițierea
pe care tu astăzi o poți avea, inițierea de care tu astăzi ai nevoie. Dacă tu îți schimbi modul de a gândi, aia este o inițiere. Sau faptul că inițierea este ascunsă, că informația este ascunsă. Și vă mai spun un lucru. Când pornim un calculator, el pornește cu programe predefinite, pe care noi le putem reconfigura. Așa este și viața noastră. Bun, până astăzi, viața mea a fost așa. De astăzi înainte, ce decizie iau? Cum o schimb? Am puterea? Da. Cum o schimb? Îmi plasez intenția și încep să acționez. Intenție și să mă rog, să aștept să-mi pice din cer? Nu se întâmplă. Nu se întâmplă. Să vedem mai departe ce ne mai poate spune această eclipsă cât de cât. Și chiar sunt curioasă ce comentarii veți lăsa. Conexiuni. Ia uite podul. Să construim relații unul cu celălalt, pentru că atunci când relațiile noastre sunt bune și mentalul colectiv funcționează diferit. Și să construim podul către cunoaștere. Între timp a căzut podul. London Bridge is falling down. Bun, religiile, ca să înțelegeți care e treaba și cu religia. Căutați informații pe internet despre Papa Rosini. Papa alb, papa negru și papa gri. Ca să vedeți. Uite, cum a fost blocată mintea omului, cum am fost mințiți, adică cum conștiința noastră a fost manipulată și direcționată, dar și prin acordul nostru, pentru că tot ceea ce se întâmplă în vremurile noastre este prin acordul nostru, prin acțiunea noastră. Noi toți contribuim și suntem direct responsabili. Dacă noi ne trezim și ne trasăm intenția, ne dorim să facem o lume mai bună, o facem. Lumea a ajuns în stadiul în care este pentru că noi nu facem nimic pentru a o îmbunătăți. Ceva așteaptă să se deschidă. O lume nouă, dar o lume nouă la nivel vibrațional, la nivel energetic, da? Să investim. Investim timp. Ce ne mai spune această eclipsă? Ne mai spune că s-ar putea ca oamenii ăștia să încerce să facă niște chestii urățele, da, prin culise, și dacă ceva nu merge bine, vor da vina pe eclipsă. Eu asta cred și este strict părerea mea. Uite, trezirea din Bisare, 4 de spade. Trezește-te, române, omule, din somnul cel de moarte, trezește-te în conștiință. Pentru că degeaba trăiești, că e ca și când nu ai trăi. Regele de cupe. Inima, scorpionul este regele de cupe. Trezește-te oricât de tare te-ar durea. Ai auzit o informație, te-a enervat informația. Înțelege de ce. Ți-a dat lumea peste cap. Înțelege de ce. 2 de bâte. Și gândește-te ce poți face. Fă-ți planul. Începi și trasează intenția. 4 de monede. Pentru că ești prins aici în materie. Ești prins. Tu ești după gard. Este doar o iluzie că trăiești și că acționezi. Da! Curtea asta e mare. Poți avea o viață extraordinar de bună, dar asta nu înseamnă că e autentică. Cavalerul de spade. Rațiunea, intelectul. Gândește, gândește, procesează. 9 de bâte. Înțelege-ți rana și atunci ești triumfător. Tu vei câștiga până la urma urmei. 9 de monede și vei stăpâni planul fizic. 8 de cupe și vei lăsa în urmă durerea. Te vei îndrepta către 9 de cupe, ceea ce-ți dorești. 9 este un sfârșit de ciclu. Ia uite puterea. Ai puterea să te ridici dincolo, să fii frumoasa și nu bestia. Ce alegi? Sunt multe de spus și de vorbit, dar și așa am spus multe. Sper să ajungă clipul la voi. Dacă nu rezonați cu mesajele, este în regulă, fiecare cu timpul său, fiecare cu conștiința sa, însă despre asta vorbește această eclipsă, despre trezirea în conștiință, în mare. După cum spuneam, ar fi multe de spus, mă opresc aici și vă doresc să aveți o zi minunată. Ne întâlnim mâine și vorbim mâine mai multe despre alte lucruri de interes pentru noi. Vă îmbrățișez cu drag. Pa, pa!